În conflictul dintre Antonescu și legionari au existat doi poli opuși de susținere. Partidul Național Socialist și SS-ul îl sprijineau pe Horia Sima, liderul legionar, Ministerul de Externe și Wehrmachtul pe Antonescu. Primul curent de susținere era determinat de unele afinități ideologice între legionarism și național-socialism. Cel de-al doilea avea în centru figura lui Antonescu, care era văzut ca principalul garant al menținerii stabilității politice în România, atât de necesară în condițiile în care nemții pregăteau operațiunile militare din Balcani și URSS. Să nu uităm că la 18 decembrie 1940, Hitler semnase directiva numărul 21, cunoscută și sub numele de Operațiunea Barbarossa, privind următoarea campanie împotriva URSS-ului, la care era prevăzută și participarea României, fără ca ea să fi fost însă consultată în prealabil. Din această perspectivă era de înțeles încrederea de care generalul Antonescu se bucura din partea conducerii armatei germane și se pare că însuși Führerul îl prefera în locul legionarilor. La întrevederea din 14 ianuarie 1941, Hitler îl avertizase pe Antonescu că, cităm, în România nu era posibil un guvern împotriva gărzii de fier. Cu timpul ar trebui ca Antonescu să devină în același timp și conducătorul gărzii de fier. Și ar fi cel mai bine dacă această dorință ar veni chiar din rândurile gărzii de fier. El, Führerul, este de părere că Antonescu este unicul care poate conduce destinul României. Motivele pentru susținerea lui Ion Antonescu de către Hitler au fost cele de ordin pragmatic, dacă putem să le spunem în termeni militari, operativ strategic. Războiul cu Uniunea Sovietică bătea la ușă și generalul Ion Antonescu era de preferat unei formațiuni politice care se dovedise total inadecvată pentru guvernare. Ce a determinat însă ruptura între frați? Care au fost contradicțiile care au măcinat coeziunea regimului național legionar? Disensiunile dintre conducătorul statului pe de o parte și mișcarea legionară pe de altă parte apăruseră la scurtă vreme de la preluarea puterii și s-au manifestat atât în plan politic cât și în plan economic. Acestea s-au intensificat pe parcurs, fiind alimentate și de abuzurile provocate de legionari. Legiunea era nemulțumită de poziția pe care o deținea în cadrul guvernului și dorea, de fapt, cucerirea monopolului politic total în stat, precum și înfăptuirea așa numitei revoluții legionare. Mărul discordiei îl constituia însuși Ministerul de Interne. În momentul constituirii guvernului, legiunea insistase în mod deosebit pentru obținerea acestui departament. Cum era și lesne de înțeles, Antonescu simțea că omul legionarilor, Constantin Petrovicescu, titularul ministerului, nu putea fi considerat de încredere. Drept urmare, a avut prevederea de a-l dubla cu un om de-al său, locotenent colonelul Alexandru Rioșanu, care răspundea de poliție și siguranță. Această măsură s-a dovedit eficace, întrucât acesta a reușit să zădărnicească multe din planurile nefaste ale gardiștilor. La rândul lor, legionarii erau profund nemulțumiți. Ca să-și păstreze avantajul de putere, ei au inițiat o serie de schimbări în cadrul Ministerului de Interne, prin care urmăreau înlocuirea personalului pus de Antonescu cu membrii ai mișcării. În această situație, colonelul Camenița este nevoit să-și dea demisia din funcția de director general al polițiilor, fiind înlocuit cu legionarul Alexandru Ghica. Prefectura Poliției Capitalei devine și ea un adevărat fief al legiunii. În schimb, în teritoriu, situația era în avantajul legiunii, ea având o superioritate incontestabilă în ceea ce privește numărul de prefecți. Astfel,
Din totalul de 45 cât au fost numiți în septembrie 1940, unul singur era militar activ, ceilalți fiind membri simpatizanți ai Gărzii de Fier. Această coabitare dintre formula militaristă și cea legionar-extremistă este întâlnită în istoriografia marxistă cu sintagma de altfel greșit folosită de dictatura militaro-fascistă sau dictatura fascistă. Dacă această formulă de coabitare a fost sau nu viabilă, a dovedit o succesiune a evenimentelor care s-au scurs de la formarea guvernului legionar și până la rebeliunea propriu-zisă. Legionarii nu s-au mulțumit doar cu a-și implanta oamenii lor în posturile importante. Ei au înființat în paralel cu poliția de stat un corp auxiliar care dispunea de o rețea proprie de agenți, susținută de forțele germane specializate, SD și Gestapo. Lua naștere astfel așa numita poliție legionară, un fel de hidră cu mii de capete, prin care s-a pus apoi la cale seria de asasinate, descindere, arestări ilegale, maltratări ale cetățenilor, jafuri, cu alte cuvinte, acea serie neagră de evenimente care i-au adus poliției legionare o tristă celebritate. Iată cum suna un document întocmit la 15 octombrie 1940 de Henri Spitzmiller, însărcinat cu afaceri al Franței în România. Așa cum era de temut generalul Antonescu, pare din ce în ce mai depășit de tendințele și activitatea dezordonată a elementelor legionare extremiste, iar autoritatea efectivă a dictatorului apare astăzi mult mai restrânsă decât poate el însuși să bănuiască. Legionarii, a căror tendință anarhică se accentuează pe măsură ce se dezvolta recrutarea forțată a mișcărilor, s-au infiltrat în toate administrațiile și s-au instalat în întreprinderile private, unde se poartă precum niște tirani atotputernici și înțeleg să nu dea seamă nimănui. Unele cămăși verzi jefuiesc proviziile menajerelor, altele insultă pe stradă femeile care poartă mantouri de blană, altele își stabilesc domiciliul la vreo victimă și trăiesc pe cheltuiala acesteia. Bineînțeles, conducătorul ignoră majoritatea exceselor sau actelor de violență la care se dedau legionarii și nu este avertizat decât atunci când ei produc un incident grav sau un scandal deosebit. Relația lui Antonescu cu Hitler rămâne interesantă pe tot parcursul evenimentelor. În ceea ce îi privește, se poate spune că asistăm la un adevărat balet diplomatic, executat în funcție de cât de departe au ajuns legionarii cu excesele lor și măsura în care acestea contraveneau sau nu intereselor germane. Iată cum este văzută această relație în cadrul aceluiași raport. Germanii au primit cu multă abilitate venirea la putere a generalului Antonescu, din clipa în care el a acceptat colaborarea impusă cu Horia Sima. Nemții se folosesc cu multă pricepere de unul împotriva celuilalt și, datorită unei tactici savante, reușesc să acopere cu autoritatea morală a generalului, care este mare, măsurile cele mai antinaționale pe care le iau cu concursul sau cu aprobarea zgomotasă a legiunii, adică a Reichului. În același timp, se construiește un alt tip de relație cameleonică, în funcție de jocul de interese, cea dintre legionari și Antonescu. Se știe că între ei au existat conflicte încă de la început. Din septembrie 1940, deși atât generalul cât și Horia Sima s-au oferit de ochii presei să arate acest lucru. Horia Sima recunoștea faptul că, cităm, legiunea ajunsese la guvernare prin înțelepciunea conducătorului statului și șef al regimului legionar, generalul Ion Antonescu. În replică, acesta din urmă solicita legionarilor, cităm, recunoștință și credință față de generalul Antonescu, pentru că i-a înălțat și i-a onorat cu participarea la guvernarea țării. În realitate, între cei doi exista o mare diferență de viziune politică și economică. Generalul, cu formația sa militară, era mai degrabă înclinat spre o tendință conservatoare,
paternalistă, autoritară, punând accentul pe eficiență, cinste, muncă, ordine și liniște. În schimb, tânărul lider legionar, Horia Sima, în vârstă de 35 de ani, era descris ca fiind un gardist fanatic și sincer, cu privirea rătăcită de tot felul de disensiuni interne. Pentru a-și menține neștirbit autoritatea, Horia Sima încerca să pluseze, dacă putem spune așa, în acțiunile extremiste pe care le întreprindea, care încet, încet au condus la evenimentele din ianuarie 1941. Să nu uităm așa numitul proces de românizare îndreptat împotriva evreilor și nici crimele politice cărora le-au căzut victime personalități marcante, ca Nicolae Iorga și Virgil Magiaru, și care au culminat cu crimele odioase de la Jilava. Cu toate că generalul Antonescu ordonase pedepsirea de îndată a făptașilor, toate aceste orori s-au putut întâmpla din ordinul ministrului de interne, Petrovicescu, și a colonelului Zăvoianu. Țara asista acum înfricoșată și cu respirația tăiată la toate aceste evenimente, care luau o întorsătură cam pe muchie de cuțit. Incidentul declanșator al rebeliunii l-a constituit asasinarea majorului german, Döring. Atentatul propriu-zis a fost executat de un grec de origine americană, practicant al luptelor libere. Până la Constanța a fost adus pe un vapor american, fiind însoțit de 2 agenți ai serviciilor secrete americane. De la Constanța a fost preluat și adus în București de o agentă a serviciului secret britanic. În data de 19 ianuarie, în fața restaurantului Ambasador, când majorul german Döring cobora treptele hotelului, a fost împușcat de acest agent grec de origine americană. A doua zi, generalul Antonescu a luat măsura de a-l înlocui pe ministrul de interne, generalul Constantin Petrovicescu, învinuindu-l că nu luase toate măsurile de protecție a militarilor din misiunea germană. La rândul lor, elementele de vârf ale mișcării legionare îl învinuiau pe generalul Antonescu că slăbise măsurile de protecție ale militarilor germani. Efectele asasinatului s-au simțit imediat pe plan politic. Antonescu îl demite pe generalul Petrovicescu, pretextând grave neglijențe în serviciu. La rândul lor, legionarii ripostează în forță, creând depozite de armament și instruind formațiuni paramilitare. Ei pregăteau ample acțiuni ofensive, îndreptate împotriva lui Antonescu și a funcționarilor de stat, atât în capitală, cât și în provincie. Cauzele rebeliunii sunt interesant subliniate în memoriile sale de către generalul Ion Gheorghe, atașat militar și ambasador la Berlin, în perioada 1940-1944. Pentru Germania, România avea o valoare reală ca aliat, numai dacă putea fi mobilizată fără rezerve din punct de vedere economic. Un asemenea rezultat putea fi obținut numai printr-o restructurare principală a economiei române, în sensul național-socialist. De aici insistența gărzii de fier în direcția unei reforme a bazei economice. Și tocmai în această problemă opunea generalul Antonescu cea mai mare rezistență. Cel de-al doilea rol remarcabil în rebeliunea gărzii de fier a fost jucat de generalul Hansen. Legionarii sperau să obțină ajutorul trupelor germane aflate în România, dar generalul Hansen își făcuse deja o imagine a situației de aici și vedea în generalul Antonescu cea mai bună garanție a ordinii. Când armata română a trecut evident de partea lui Antonescu, conducătorii legionari s-au dus la Hansen
pentru a-l determina să mobilizeze unitățile germane împotriva lui Antonescu. Hansen însă a refuzat, argumentând că Wehrmachtul german nu se găsește în România cu acest scop. Iată ce scria generalul Hansen în raportul său din ianuarie 1941. Se poate aprecia că prin felul în care a fost executat puciul, nechibzuit, rău condus, aproape pueril, legiunea este deocamdată zdrobită. În felul acesta au eșuat curând, după ce începuseră să se contureze unele rezultate parțiale și străduințele misiunii Wehrmachtului german, depuse fără încetare de la sosirea ei, de a unifica treptat armata cu legiunea. În ceea ce privește vizita pe care Antonescu i-a făcut-o lui Hitler și pe care Sima a refuzat să o facă din motive care n-au convins Führerul, același general Hansen concluzionează: Antonescu este o personalitate. Sima, nu. El crede doar într-o misiune mistică, aparent fără a o avea însă. După părerea mea, în împrejurările date, o conducere exclusiv legionară ar fi dus în scurt timp la un haos general. Acest haos nu a întârziat să se producă. Odată începută rebeliunea, legionarii atacau, incendiau și jefuiau magazine, în special evreiești, atât în capitală cât și în orașele mari. Revolta a început la 22 ianuarie 1941, în timpul prânzului, când s-au dat lupte de stradă în perimetrul Piața Victoriei și strada Roma. Locul nu a fost ales întâmplător. Antonescu se afla în actualul Palat Victoria, iar pe strada Roma se afla sediul principal al mișcării legionare. Conform statisticilor, în capitală au fost 118 morți și 254 de răniți, iar în provincie 117 morți și răniți din rândul rebelilor și al populației civile. În privința evreilor, în capitală au căzut victime circa 120 de persoane. În noaptea de dinaintea izbucnirii rebeliunii, avuseseră loc tratative între conducătorul statului și comandantul legionarilor. Generalul Hansen consemnează: tratativele au trebuit să fie întrerupte de vreme ce Horia Sima, în completa necunoaștere a mijloacelor sale de putere și a poziției Führerului față de funesta revoltă, a cerut întreaga putere în stat, inclusiv comanda asupra armatei române. Raportul lui Hansen și impresia favorabilă pe care generalul Antonescu o făcuse la Berlin l-au determinat pe Hitler să ordone ca unitățile germane din România să nu intervină în sprijinul Gărzii de Fier. Prin aceasta a fost pecetluită înfrângerea Gărzii de Fier. Ea a căzut pradă nefastul joc dublu al politicii germane. Horia Sima a emis la ora 5 dimineață, în ziua de 23 ianuarie, ordinul său legal de suspendare a rezistenței. Rebeliunea s-a încheiat cu victoria deplină a generalului Antonescu. Aproape toți conducătorii legionari au căutat adăpost, în măsura în care nu fuseseră arestați, în căminul german de la București, unde au fost luați sub protecție germană. Ceva mai târziu, circa 300 dintre ei au fost transportați pe ascuns în Germania, în trenuri militare, unde au fost internați în lagăre și tratați destul de bine. Horia Sima nu se găsea însă printre legionari ascunși de germani. Ținta lui fusese Turcia. Nu se știe încă de ce a preferat să găsească adăpost în această țară și nu în Germania. Eugen Cristescu vorbește despre
un major german din Abwehr, Alexandr von Stransky, care era omul de legătură cu serviciul special de informații și care în 3 rânduri i-a dat informații precise unde se ascunde Horia Sima. Prima dată s-a ascuns în București, apoi la Constanța, apoi la Giurgiu, după care l-au pierdut. Sigur, cei care aveau misiunea de a-l prinde și aresta erau oamenii siguranței și jandarmeriei, care în perioada rebeliunii au avut multe complicități cu legionarii. Probabil că nu au dorit să-l prindă. Führerul putea fi însă mulțumit că la București se instalase un regim de ordine și de eficiență în perspectiva aplicării planului Barbarossa. Noul ministru plenipotențiar german, baronul Manfred von Killinger, și-a luat în primire postul la data de 24 ianuarie. El sosea la București cu 2 misiuni importante: stabilirea gradului de implicare a forurilor germane din România în evenimentele din 21-24 ianuarie și relansarea colaborării generalului Antonescu cu așa zisele elemente sănătoase din cadrul Gărzii de Fier. Dacă prima misiune a fost încununată de succes, cea de-a doua a eșuat lamentabil. În noul guvern format la 27 ianuarie 1941, legiunea nu mai dispunea de niciun reprezentant, cabinetul fiind format din militari și tehnicieni. Această formulă avea să se mențină în linie generale până la 23 august 1944. Cristescu obține date și despre alți 700 de legionari participanți la rebeliune și care sunt cu ajutorul german îmbarcați într-un tren de marfă și trimis ca efecte de război în februarie 1941, statul național legionar a fost abrogat în mod oficial. Serviciul Special de Informații s-a dovedit foarte loial mareșalului Antonescu și legăturile pe care șeful SSI-ului Cristescu le are cu Maniu, faptul că germanii l-au cerut de 3 ori pe Maniu ca să îl interneze în Germania și să-l ancheteze, datorită scrisorilor foarte acide pe care le trimitea la cabinetul militar privind continuarea operațiunilor militare în răsărit, dar și complicitatea cu echipa autonomilor, cei 3 spioni britanici lansați în preajma Crăciunului 1943, tocmai cu misiunea de a contacta lideri ai opoziției democratice în vederea unei soluții strategice, deci de a scoate România din război, de a înlocui regimul mareșalului și a găsi condiții cât mai acceptabile pentru situația României. Toate au fost făcute cu complicitatea lui Cristescu, dar și cu aprobarea mareșalului Antonescu.